Moldova are un viitor frumos doar în Uniunea Europeană. O spun într-un glas tinerii care au participat la concursul național de eseuri Integrarea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova, organizat de Ministerul Educației. Câștigătorii 10 la număr s-au ales cu diplome și diferite premii. Eu sunt mândru că Moldova deja a ajuns în așa nivel ca liberalizarea vizelor și că ne străduim ca să intrăm la Uniunea Europeană. Eseul meu a fost despre care va fi impactul integrării europene asupra dezvoltării sistemului educațional și a dezvoltării capitalului uman. Cred că Republica Moldova este posibil de ridicat sistemul educațional la un nivel mai înalt, la un nivel european. Și acesta ar însemna că Europa a venit la noi, cel puțin din punctul meu de vedere. Am încercat să vorbesc despre realitatea Republicii Moldova din prezent, integrarea europeană, păstrarea independenței de stat. Noi avem o șansă unică. Înaintea noastră, unele țări au avut foarte mult de muncit pentru a intra în acest bloc de țări. Nouă ne se oferă o șansă foarte mare pe care noi suntem obligați să o acceptăm. Câștigătorii s-au ales cu diplome din partea guvernului, dar și chipiuri, tricouri și broșuri informaționale. Concursul la care au participat aproape 50 de tineri a fost lansat în luna aprilie cu ocazia Zilei Europei și s-a încheiat la sfârșitul lunii mai. Eseurile câștigătoare vor fi publicate pe site-ul guvernului și pe cel al Ministerului Educației.